În această noapte, Federația Rusă a lansat din nou un atac criminal cu rachete și aviație asupra Ucrainei. În ultima zi, rușii au lansat 16 rachete, peste 20 de lovituri aeriene și au produs 50 de explozii asupra unor poziții a trupelor sau așezărilor ucrainene. Ca urmare a atacurilor teroriste rusești, din păcate, sunt morți și răniți în rândul copiilor și civililor adulți. Susținătorii Rusiei, auziți ce fac idolii voștri? Omoară copii și civili nevinovați din impotența combativă de care dau dovadă în prima linie. Se răzbună pe viețile nevinovate și pe casele oamenilor care nu participă la război. Distrugere și pagube au suferit și punctele de depozitare a cerealelor în sudul Ucrainei, instalații industriale distruse și deteriorate, peste 70 de clădiri rezidențiale civile și alte infrastructuri. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au doborât 2 dintre cele 3 rachete Kalibr, 3 dintre cele 4 rachete Iskander și 13 dintre cele 19 drone Shahed lansate în zonele din sudul Ucrainei și că forțele ruse au lansat de asemenea o rachetă KH-22, o rachetă S-300 Sol-Air și 7 rachete Onyx, celebrele râme nedetectabile. Comandamentul operațional de sud al Ucrainei a raportat că 7 dintre rachete au deteriorat o instalație de infrastructură nespecificată din raionul Bilhorod, la sud-vest de orașul Odessa. Ziua 514 a războiului din Ucraina. Arestarea fostului ofițer rus și ultranaționalist înflăcărat Igor Girkin Strelikov pe 21 iulie, adică ieri, poate fi manifestarea publică a unui echilibru de putere schimbător între facțiunile de la Kremlin, posibil în detrimentul Serviciului Federal de Securitate FSB din Rusia, în care activase și Igor Girkin. Comisia de investigații rusești l-a arestat pe data de 21 iulie pe Igor Girkin, iar acesta va fi reținut până pe data de 18 septembrie pentru manifestări extremiste. Soția lui Girkin, Miroslava Reginskaya, a declarat că reprezentanții Comitetului de Anchetă al Rusiei l-au reținut pe Girkin la domiciliul său din Moscova și a remarcat mai târziu că Curtea Meșanski din Moscova l-a arestat pe Girkin și că acesta va fi reținut până pe data de 18 septembrie sub acuzațiile de extremism. Girkin a încercat fără succes să argumenteze în instanță că nu este un risc mare de fugă din cauza sentinței sale la tribunalul de la Haga, dar instanța a citat notorietatea lui Girkin și legăturile în aplicarea legii drept motive pentru încarcerarea sa imediată. Vă amintesc că băiatul ăsta are legături cu lovirea avionului doborât de forțele separatiste rusești, care a provocat moartea a 298 de pasageri care se îndreptau în concediu, majoritatea fiind olandezi. Acest lucru s-a întâmplat, așa cum bine știm, în 2014. Deci Igor Girkin este un criminal de război după toate standardele, iar avocatul lui Girkin, Alexander Molokov, a susținut că forțele de ordine ruse îl acuză pe Girkin pentru postările sale de pe Telegram din data de 25 mai 2023, care ar fi discutat despre lipsa plăților către militarii regimentelor 105 și 107 aeroportate. De fapt, autoritățile rusești sunt părtașe la crima lui Girkin din 2014, nu au nicio problemă cu această crimă, dar au o problemă cu postările lui Girkin. Cât de putredă poate fi Rusia? Documentele instanței indică însă că autoritățile ruse au deschis un dosar împotriva lui Girkin pe data de 18 iulie, ziua în care Girkin a publicat mai multe critici dure la adresa președintelui rus Vladimir Putin. Cu toate acestea, Girkin îl criticase constant pe Putin înainte de data de 18 iulie, dar criticile sale din trecut nu declanșaseră o arestare. Membrii Clubului Patrioților Furioși, condus de Girkin, s-au adunat pentru un mic protest în fața instanței, cerând eliberarea lui Girkin. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Unele surse au susținut că arestarea lui Girkin a urmat conflictului său cu un coleg, membru al Clubului Patrioților Furioși, despre gruparea Wagner,
iar alte surse au speculat că plângerile Wagner asupra lui Girkin ar fi putut declanșa arestarea acestuia. O sursă rusă a susținut că arestarea are legătură cu autoritățile ruse care vizează patrioții ruși considerați neloiali față de Putin. Surse din interior rusești au susținut că arestarea lui Girkin face parte din eforturile administrației prezidențiale ruse de a reprima ultranaționaliștii ruși de profil înalt după rebeliunea armată a finanțatorului grupării Wagner, Evgeni Prigojin, din data de 24 iunie. Rebeliunea Wagner a schimbat probabil echilibrul de putere în Kremlin, privând unii patroni, inclusiv patronul lui Girkin, de favoarea lui Putin și, prin urmare, de o parte din puterea lor. Girkin a susținut pe data de 12 iulie că rebeliunea lui Prigojin a schimbat echilibrul de putere din cadrul Kremlinului în favoarea grupului care se pare că îl include și pe Kirienko. Forțele ruse au efectuat lovituri cu rachete și drone împotriva sudului Ucrainei pentru a cincea noapte consecutivă pe data de 22 iulie, după retragerea Rusiei din inițiativa privind cerealele Mării Negre. Kremlinul pare să încerce să atenueze anunțul Ministerului Rus al Apărării din data de 19 iulie despre luarea în vizor a navelor civile din Marea Neagră ca ținte militare legitime. Ministrul adjunct de externe rus, Sergei Verishin, a declarat pe 21 iulie că anunțul Ministerului Apărării din data de 19 iulie, conform căruia armata rusă va considera toate navele aflate în drum spre porturile ucrainene drept potențiale nave militare de marfă, a însemnat că forțele ruse vor inspecta navele. Ce haios! Retorica lui Putin s-a bazat în mare măsură pe paralelele istorice menite să evoce teamă și neîncredere în țările europene și Statele Unite, precum și între Ucraina și Polonia. Retorica lui Putin este în concordanță cu retorica anterioară a înalților oficiali ruși, menite să semene neîncredere în Ucraina și aliații săi, să submineze asistența occidentală de securitate pentru Ucraina și să încurajeze statele occidentale să împingă Ucraina prematur în negocieri cu Rusia. Cu toate atacurile criminale ale rușilor, forțele ucrainene au continuat operațiunile de contraofensivă pe cel puțin 3 sectoare ale frontului pe data de 21 iulie și au înregistrat câștiguri în unele zone. Imaginile geolocalizate publicate pe 21 iulie indică faptul că forțele ucrainene au înregistrat câștiguri la nord-est de Orihovo-Vasilivka, care este la 11 km nord-vest de Bahmut, și mai aproape de Priutne, la 12 km sud-vest de Velika Novosilka. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au efectuat operațiuni ofensive la nord și la sud de Bahmut, unde lupte grele continuă în direcțiile Orihovo, Vasilivka, Paraskovivka și Klishivka-Andriivka. Statul major ucrainean a mai raportat că forțele ucrainene au obținut succes în direcția Novodarivka, Priutne, la 13 km până la 16 km sud-vest de Velika Novosilka, în zona de frontieră Zaporojie-Donetsk, precum și în Novodanilivka, Verbove, până la 16 km sud-est de Orihiv. Purtătorul de cuvânt al Securității Naționale a Statelor Unite ale Americii, John Kirby, a declarat pe 20 iulie că forțele ucrainene au început să folosească muniție cu dispersie furnizate de Statele Unite ale Americii și le folosesc eficient împotriva formațiunilor defensive rusești. Directorul Agenției Centrale de Informații, CIA, William Burns, a declarat pe 21 iulie, în timpul unui discurs la Institutul Aspen, că apărarea rusă din Ucraina are o serie de defecte structurale, inclusiv moralul scăzut și dezordinea în rândul conducerii politice și militare a Rusiei. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.